Bugetul țării a fost votat, 2022 se anunță un an încărcat, încă de la 1 ianuarie polițiștii anunță că intră în grevă, medici și asistente din toate spitalele din țară sunt deja în grevă japoneză, profesorii susținuți de elevi au ieșit în stradă, nemulțumiți de veniturile pe care le au, angajații de la Garda de Mediu anunță și ei proteste tot din cauza salariilor, ceferiștii așteaptă o majorare de 10% a veniturilor. Totuși, care sunt previziunile economice pentru anul ce vine? Discutăm despre acest subiect, mai ales că punem pe masă și, atenție, 5 crize care vor lovi România în 2022. Discutăm despre acest subiect prin Skype cu analistul economic Adrian Negrescu. Bună dimineața, Adrian! Îți mulțumim tare mult pentru prezență. Bună dimineața, Crăciun fericit tuturor! Crăciun fericit și ție! Hai să vedem, Adi, în această zi specială, pentru că ne gândim și la 2022, nu-i așa? Vedem că deja polițiștii anunță că intră în grevă de la 1 ianuarie. O situație deloc fericită pentru țara noastră prin care trecem. Da, va fi un an dificil, dar hai să credem că va fi anul reformelor, pentru că planul ăsta de reziliență ne va împinge practic de la spate să facem reformele care nu le-am făcut de ani de zile. Reforme în sectorul bugetar, în domeniul fiscal, în sănătate, în educație. Deci, din punctul ăsta de vedere, ar trebui să fim optimiști. Pe de altă parte, va fi anul contrastelor, într-adevăr, cu foarte multe probleme, cu accentuarea discrepanțelor între mediul public și mediul privat, cu unele sectoare economice care vor crește, altele nu, cu o diferență din ce în ce mai mare între prețuri și salarii, cu foarte multe probleme care sperăm că vor fi rezolvate prin această creștere economică pe care autoritățile ne propun de 4,6%. Rămâne de văzut dacă într-adevăr se va întâmpla în condițiile în care vedem deja că motorul economic începe să încetinească și combinat cu această creștere a prețurilor, din păcate ne ducem spre zona asta de stagflație. Cea mai proastă situație în care se află România. Bun, hai să vedem care sunt cele 5 crize care vor lovi România în 2022. În primul rând ne-am putea trezi cu o criză a prețurilor, nu-i așa? Pentru că inflația, iată, va ajunge la maximul, este deja la maximul ultimilor 13 ani, însă, iată că vin până la urmă date, dacă ne uităm pe raportul BNR asupra inflației, știm că vârful va fi atins abia anul viitor. Ce ar trebui să știe românii pentru anul viitor? Cum să se pregătească? Prețurile vor continua să crească, iar vârful maxim al creșterilor de prețuri va fi în luna aprilie, atunci când se vor elimina toate facilitățile astea la plata energiei și gazelor. Din momentul în care prețurile vor fi la liber, toată lumea va scumpi, de la produsele alimentare la produsele alimentare, servicii, și noi, din păcate, vom fi victime de serviciu în această situație. Deci, încă un val inflaționist. Vestea bună, pentru că suntem în zona sărbătorilor, vestea bună e că pe final de an, pe partea a doua anului, s-ar putea ca inflația să se stăvilească. Adică nu vor mai fi creșteri de prețuri, dar prețurile cu siguranță vor rămâne la același nivel din prezent. Bun, tot în cele 5 crize care ar putea lovi România în 2022 avem și proteste de stradă, dar și o criză alimentară. Ce ar trebui să facă aici autoritățile, guvernul? Pentru că știm foarte mult, noi depindem de importuri. Anul acesta au crescut importurile cu 20% pentru primele 11 luni ale acestui an, comparativ cu aceeași perioadă din 2021. Din 2020. Uite, aici cred că va fi esențial să susținem producătorii locali, să le creăm lanțuri de producție, să le facilităm intrarea în hipermarketuri, în așa fel încât să avem cât mai multă producție locală de produse alimentare, de tot felul de bunuri și servicii. Pentru că asta este marea problemă. Aproape 80% din ce punem pe masa de Crăciun astăzi vine din import. De la simplele legume și fructe până la produse alimentare. Carnea de porc care o mâncăm astăzi la masa de Crăciun, 80 și ceva la sută vine din import, în condițiile în care fermele noastre au fost afectate de gripa porcină și vor fi în continuare și în 2022. Deci, cred că un stimulente mai multe pentru agricultură, care a fost văduvită de fondurile din PNRR și care merită să primească mai mulți bani și mai multe facilități în condițiile în care reprezintă un domeniu strategic. Bun, tot în 2022 ne-am putea confrunta și cu un val 5 al pandemiei. Care ar fi efectele aici? Pentru că, de fapt, dacă ne uităm chiar la ultima declarație a lui Lucian Bode, ministrul de interne, spune așa, citând specialiștii, inclusiv pe cei de la Institutul Național de Sănătate Publică, care spun foarte clar că în mai puțin de 3 săptămâni vine valul următor al pandemiei. Care ar fi efectele? Suntem nepregătiți, n-am reușit să implementăm nici măcar acel certificat verde. Da, aici e o mare problemă și care va afecta cu siguranță mediul de afaceri. Și nu numai mediul de afaceri, ne va afecta inclusiv pe noi, consumatori, pentru că se vor introduce din nou restricții. Această variantă Omicron este mult mai puternică și va afecta mult mai mult din potențialul de îmbolnăviri. Iar singura șansă a noastră este să ne vaccinăm în momentul de față, să ne testăm, să ne vaccinăm
și să încercăm să ne protejăm, pentru că despre asta este vorba. Autoritățile, rolul lor este extrem de important să asigure fluxurile de sănătate publică necesare și să ia măsuri cu cap de această dată, să nu mai asistăm la restricții în magazine absolut aberante, să nu mai asistăm la tot felul de măsuri care au venit și au bulversat mediul de afaceri, care duc la ce? Te timorează pe românii, fac să nu mai consume așa cum ar trebui și asta se traduce într-o scădere a consumului, o scădere a creșterii economice, care am văzut-o și sperăm că nu vom mai vedea în 2022. Bun. Înțelegem că se pregătește și președintele Klaus Iohannis să ajungă la biserică. A ajuns deja în urmă cu puțin timp la biserică în Sibiu, acolo unde ia parte la slujba care are loc în prima zi de Crăciun. Haideți să ascultăm, pentru că îl și vedem pe președintele Klaus Iohannis. Haideți să vedem dacă face declarații. Vă doresc tuturor Crăciun fericit, liniște și pace în familie. Nașterea Domnului să vă aducă și liniște în suflet și să trecem cu bine peste această perioadă grea. Vă doresc sărbători fericite! Sărbători fericite, să trecem cu bine peste această perioadă grea. Mesajul președintelui Klaus Iohannis, președintele României, pentru români în această zi de Crăciun, în prima zi de Crăciun. Revenim la tine, Adi. Vorbeam despre produsul intern brut, despre proteste, despre prețuri. Iată însă că nu ne-am gândit, pentru că bine spuneai și tu, că mare parte din această inflație se datorează creșterii prețurilor la energie. Acolo, ce soluții ar trebui să găsească statul român? Vine un 2022. Guvernul acum e în vacanță, ca toată lumea de altfel. Hai să vedem, atunci când se întorc la muncă, cei care conduc această țară, ce ar trebui să facă? Pentru că din martie vor expira acele compensații date românilor. Uite, asta e o bună întrebare și o decizie care trebuie luată de urgență în condițiile în care, într-adevăr, din luna martie vom plăti prețuri aproape duble la energie și gaze. Și aici intervenția autorităților este necesară. Cine aduce gaze în România? Cine produce gaze în România? În marea lor majoritate sunt companii de stat. Păi hai să încercăm să vedem dacă până această piață liberă, în această piață interconectată la nivel european, putem lua cu decizii de comun acord în așa fel încât prețurile să scadă. Pe de altă parte, cred că trebuie continuată această compensare a facturilor și după luna martie și cred că se va ajunge la această soluție, pentru că altfel am pune gaz pe focul inflației. Deci, cu siguranță autoritățile trebuie să treacă pe lista de priorități această problemă a inflației și cred că se va ajunge la această situație, pentru că altfel, de exemplu, la energie electrică, de la 0,5 lei pe kilowattoră cât plăteam în primăvară, anul viitor, în martie, vom plăti 1,5 lei. Adică o creștere semnificativă care va afecta bugetul românilor și practic ne va face să fim mai săraci decât suntem în prezent. 2021 a fost și anul în care s-au închis foarte multe firme. Peste 5443 de firme au fost radiate, au intrat în insolvență, s-au închis. Adrian Negrescu, cu peste 5% mai multe față de 2020. Ne uităm în continuare, cu încredere sperăm către anul viitor, sau cu optimism, mai bine zis, dar există și temeri, evident. Unde va ajunge, de exemplu, datoria publică? Cât de mult se va mai împrumuta statul? Pentru că în continuare avem un deficit mare de finanțat. În condițiile în care statul va trebui să crească salariile în sectorul bugetar, va fi nevoit, având în vedere protestele, având în vedere situația generată de inflație, cu siguranță ne vom împrumuta din ce în ce mai mult. Noi am ajuns aproape să plătim o factură de 10 miliarde de euro pe lună în contul datoriilor și penalităților și de fapt a dobânzilor pentru aceste datorii. Deci cu siguranță datoria publică va crește, statul va continua să împrumute, pentru că de unde ar avea bani să ia ca să nu mai trebuiască să se împrumute? Din sectorul privat. Și sectorul privat și așa este văduvit și așa este într-o situație extrem de dificilă. Sunt aproape 100.000 de companii care au închis în acest an activitatea și probabil numărul lor va crește în viitor. Astfel încât trebuie cineva să oferă o gură de oxigen și aici e vorba de taxe și sper ca în 2022 autoritățile să privească cu mult mai mare atenție această zonă a taxelor și să nu vină cu noi taxe, să creeze mai multă libertate mediului de afaceri pentru a dezvolta, pentru a face investiții, pentru a angaja oameni și să reducă, sper, în ultimul moment, nivelul taxelor pe salariu minim. O mare problemă pentru români. Mulțumim tare mult, Adi Negrescu, analist economic, pentru că ți-ai rupt din timpul tău astăzi, în prima zi de Crăciun, să fii alături de români și de noi, să ne faci să înțelegem ce se va întâmpla cu economia în 2022.